Ce spui, îți place? Astăzi ne aflăm în Bucium, în proximitatea rondului din Bucium mai exact, și vreau să-ți prezint această casă superbă. Ea este compusă din demisol, parter, etaj plus pod, are o suprafață aproximativă de 160 de metri utili, plus o terasă de 30 de metri, pe un teren aferent proprietății de 800 de metri pătrați. Casa a fost construită în regim propriu, cu materiale de calitate și finisaje de top. Hai să vezi cum arată la interior. Aici ne aflăm pe parter. Acesta este compus din living foarte generos de 28 de metri pătrați. Acolo avem și o ieșire în terasa de care îți spuneam adineauri. Bucătăria a fost gândită aici, tip open space, poate fi ușor închisă dacă îți dorești lucrul acesta. Iar aici avem o baie de pe parter. Casa se predă cu toate finisajele la gata, plus elementele sanitare montate. În perioada următoare urmează a fi montată și mâna curentă de pe casa scării. Aceasta este din import. Aici avem o baia mare, prevăzută cu cadă, bineînțeles și cu geam. Aici ne aflăm în dormitorul matrimonial. Avem și o terasă în partea din spate a casei, care de fapt este fața casei. Așa a fost gândit proiectul. Iar acest dormitor este prevăzut inclusiv cu dressing. Acesta este unul dintre cele două dormitoare, cu o suprafață mai mică. Beneficiază de un balcon tip franțuzesc, cu vedere de dispunere pe partea din fața casei. Aici deja ne aflăm la demisol. Îți spuneam că sunt 4 încăperi distincte. Aici este camera tehnică. Avem montată centrală termică prin condensare. Al doilea spațiu se află aici, pe casa scării, iar celelalte două încăperi se regăsesc aici. Acestea pot fi amenajate după bunul plac, după interesul tău. Aici îți poți crea un spațiu pentru relaxare sau, de ce nu, spațiu de lucru, un birou de lucru, întrucât avem și o fereastră pentru lumină naturală. Zona aceasta are undeva la 7 metri pătrați, o suprafață utilă. O poți transforma tu în bucătărie de vară, zonă de barbecue sau, de ce nu, spații pentru depozitare. Ca o mică recapitulare, ne aflăm în zona rondului din Bucium, iar casa este compusă din demisol, parter, etaj plus pod, are o suprafață utilă totală de 160 de metri pătrați plus 30 de metri de terasă, iar terenul aferent proprietății este de 800 de metri pătrați. Casa a fost construită în regim propriu, cu materiale de calitate și finisaje peste media din piață, iar prețul este unul special. Sună-mă și vină la vizionare! Nu lăsa pe mâine ce poți cumpăra astăzi!